gustăm și noi într-un final. Uite ce sarma mi-a dat Ami să gust. Ce bine se taie. Cred că i-am făcut poftă lui tati. Trebuie să termin varza. Sunt prea bune. Vă salut cu mare drag! Eu sunt Abi și vă spun bine ați venit în bucătăria mea. Astăzi vom pregăti sarmale. Dacă mă gândesc bine, cred că printre primele mele amintiri culinare sunt legate de sarmale. Mama și bunica mereu ajutau la pregătirea meselor pentru nuntă pe vremea când nunțile se desfășurau la cort la noi în sat. Îmi aduc aminte tuciul mare de pe foc și cum stăteam cu femeile la împăturit sarmale, noi copiii mai în joacă, însă ele făceau o treabă minunată. Încă mi-amintesc mirosul acelor sarmale. Sincer vă spun că deși fac sarmale de când mă știu, nu aveam o rețetă scrisă de sarmale. Toate le pregăteam la ochi și în ciuda acestui fapt ies mortale de fiecare dată. Nu ai cum să nu faci sarmale bune. Însă pentru voi, astăzi, am scris rețeta și aveți ingredientele ca de obicei în descriere. Bineînțeles, poate fi modificată după gustul vostru. Cel mai mult îmi plac sarmalele în oala de pământ lăsate să fiarbă încet până ce varza se topește. De fapt, oala de pământ cred că a fost printre primele mele achiziții după ce m-am căsătorit. Deși nu este o rețetă rapidă, are multe avantaje. Eu pregătesc o oală plină și surplusul, dacă mai rămâne, însă nu prea, îl pun în congelator, iar când ne dorim sarmale, dezgheț o caserolă și avem sarmale la masă. Hai să pornim la treabă! Pentru această rețetă am folosit o varză murată, 750 g carne de curcan, 200 g orez, 200 ml suc de roșii, 3 cepe mari, 5 linguri de ulei, o lingură și jumătate condiment de sarmale, foi de dafin, mărar, sare și piper după gust, boia de ardei afumată, 3 linguri de bulion și 2 linguri de ulei. Mai întâi curățăm ceapa, după care o tocăm mărunt. După ce am terminat ceapa de tocat, mergem cu ea la călit. Pornim focul și adăugăm ceapa. Am o tigaie în care nu se lipește. Este foarte importantă tigaia. Am adăugat ceapa fără să mai adaug nimic altceva. O lăsăm puțin la călit, 2-3 minute, ca să iasă iuțeala din ea. Cât timp ceapa se călește, ne ocupăm de orez, pe care îl spăl bine, îl adaug într-o sită, ca să nu-l scap prin chiuvetă, și îl spălăm foarte bine. Și îl lăsăm la înmuiat până când e ceapa gata. Adăugăm uleiul și lăsăm la călit până când devine transparent. Când ceapa este gata, adăugăm orezul scurs. Mai lăsăm 2-3 minute pe foc, după care oprim focul. Iar acum adăugăm condimentele. Am aici condiment pentru sarmale, pe care nu-l adaug pe tot. Opresc și de pus în oală, puțin mărar, boia de ardei dulce, piper și sare. În cazul în care varza voastră este foarte sărată, trebuie să aveți grijă cu sarea și la compoziție. Amestecăm totul foarte bine și lăsăm la răcit. Iar acum tocăm carnea la robot. Mie îmi place să cumpăr carnea întreagă și mi-o toc eu acasă, pentru că știu ce pun în ea. Eu aici am o carne de curcan. Punem carnea tocată într-un bol. Cât timp orezul se răcește, ne ocupăm de foile de varză. Este varză pregătită în toamna aceasta, numai bună de sarmale. A ieșit perfectă, pentru că am mai făcut din ea sarmale. Eu tai mai întâi cotorul, pe care îl pun deoparte, nu-l arunc, și apoi foaia de varză, cum la mine este foarte mare, cred că am să o tai în 5. Exact în 5. Deși sunt foarte mari aceste foi de varză, tamia mea le face minuscule. Cotoarele rămase le tocăm foarte mărunt. A sosit și iubita mea ajutoare, iar acum pregătim oala și o hidratăm în apă rece.
cât noi împăturim la sarmale, ea se hidratează. După cum vedeți, este foarte folosită. De fapt, acum nu mai folosesc pe asta că e cam mică pentru cât suntem noi, dar de data asta am făcut mai puține sarmale. Haideți cu ea în apă rece. Umplem oala cu apă rece, la fel și chiuveta. O lăsăm așa la înmuiat până când facem noi sarmalele. Terminăm compoziția de făcut. Peste orez adăugăm carnea tocată, peste orezul rece. Și amestecăm foarte bine ca să le combinăm bine de tot. Miroase a varză. Miroase deja a sarmale. Și pornim la împachetat. Eu o să-mi iau câteva aici aproape. Eu am să le fac ceva mai mari. Iar eu ceva mai mici. Da? Adaug o lingură de compoziție, înfășurăm strâns și apoi sigilăm capetele foarte bine cu varză. Cu lingurița. Așa arată. Asta vreau să o fac frumos. Eu sunt cu lingura și Tania e cu lingurița. Asta o fac frumoasă. Așa arată sarmăluța de-a mea. Este tot pentru tine. Ia să le văd. Vai, ce mici sunt! Ălea-s mari la Tami. Este cea mai mare bucurie când fac sarmale cu Tami. Este cele mai bune sarmale. Evident. Evident, normal. Cele mai bune sarmale. Așa. Eu n-am zis la fel. Delimegacioase. Delimegacioase. Ce cuvânt e, mă, ăla? Un cuvânt româtami. Adică românesc în limba Tami. Oh, asta este cea mai mare sarmală pe care am putut eu să o fac și cea mai frumoasă. Asta sunt eu, asta e mami. Tami și mami. Tami a zis că sunt niște scumpe. Da, să-mi pui sarmaluța mea. Mi-au ieșit și mie două sarmale mari și frumoase. Uitați ce frumoase sunt! Ia de să ne vedem. Chiar frumoase. Mamă, și uite ce mari sunt! Că eu le fac, uite, așa. Ia pune-le pe lângă celelalte. Le fac micuțe. Acolo e mami, tati și Tami. Da. Și am terminat. Și am terminat. Și uite câte sarmale frumoase și drăguțe am făcut. Numai eu. Da, Evita, felicitări! Cel mai mult îmi place să așez sarmalele în oală. Pornim întâi cu un strat de varză, pe care am tocat-o mai devreme. Punem din belșug, ca să nu ni se ardă stratul de jos de sarmale. Aici punem 2-3 frunzulițe de dafi, Erau puțin mici. mărar. Hai, o jumătate de linguriță, cam așa. Hai, mă, mami, pune cu încredere. Puțin condiment de sarmale, piper proaspăt măcinat. Dacă vă place, puteți pune boabe, însă noi să le evităm să nu le mâncăm. Puțină boia și pornim cu primul strat de sarmale. Eu mi le pun deasupra că vreau să fie la vedere. Dacă aveți mai multe
multe straturi de sarmale, e bine ca după 2 straturi de sarmale să puneți varză tocată. În felul acesta ele au un loc să fiarbă. La final completăm cu varză. Un strat destul de generos de varză. Și după mai punem foi de dafin. Bineînțeles că mai punem foi de dafin. 4 foi de dafin. Eu vreau să pun restul condimentelor. Hai, pune. Un pic mărar. Și Jumătate de linguriță. Hai. Jumătate. Peste tot și prin margini. Un pic condimente pentru sarmale. Terminăm cu condimentul de sarmale. Boia sau ce ăsta? Boia. Boia dulce. Afumat. Afumat. Da. După care puțin piper proaspăt macinat. Acesta. Reținut de la mami. Și sucul de la roșii. Nu? Da, pune-l așa peste tot. Și completăm cu apă fierbinte. Dar de ce? De ce punem apă fierbinte? Ca să se obișnuiască. Nu, iubirea mea, ca să grăbim fierberea la cuptor, altfel o să stea la cuptor. Punem apă ca să acopere totul. Punem capacul și la cuptor. Însă, înainte de cuptor, am să vă arăt ceva. Ia. Hai să vedem. Ca să evităm murdărirea cuptorului, eu am să căptușesc o tavă pentru cuptor cu staniol, pun oala în tavă și în felul acesta cuptorul rămâne curat. Era singură. Ok, și acum punem oala de sarmale. Punem oala aici. Și acum la cuptor. Am preîncălzit cuptorul la 200 de grade Celsius la programul cu căldură sus și jos. Le lăsăm la cuptor pentru minim 3 ore. După cele 3 ore, adăugăm bulion și ulei și mai lăsăm pentru încă o oră. Hai să vedem ce a făcut cuptorul nostru aici. Adăugăm bulionul, uleiul și încă o cană de apă aproximativ, pentru că a mai scăzut apa mea. Apa aceasta este clocotită. Și dăm din nou la cuptor aproximativ o oră. Acum o las neacoperită. Gata, iubita mea, așteptarea a luat sfârșit. În final, sunt gata. Hai să vezi ce bunătate se ascunde aici. Mamă, cum arată! Miroase. Miros! E cald. Iar acum încerc să le pescuiesc pe ale lui Tami, să le punem aici în olicica ei mică. Deci, Așezăm un strat de varză. Ia uite aici ce avem noi. Ce avem noi aici? Vai, aici aceasta este bună pentru degustat. Ce zici? Hai să ți-o pun în farfurie pentru degustat. Hai că e prea bună. Aia e a ta. Eu mănânc sarmala mare. Nu sarmala mică. Gata. Mami, eu vreau să încep să fac sarmalele în aia. Da, mami. Ei, gustăm și noi într-un final. Uite ce sarma mi-a dat Tami să gust. Ce bine se taie. Da, pentru că, sincer, le-am ținut 5 ore în total la cuptor. Mie așa îmi place să se topească varza. Atât de ușor se taie. Hai, super. Sunt delicioase. Stai că vreau să gust și din varză. E bună și vărzica. Mamă, ce bună e. Super bune. Este delicios. Hai că i-am făcut poftă lui tati. Trebuie să termin varza. Sunt prea bune. Sunt prea bune. Prea ca la țară. Mamă. Deci după farfurile noastre vedeți cum sunt. Dar mami, eu vreau să încep să fac sarmalele acolo. Da, iubita, acolo le faci. 20 de sarmale ții în cap acolo. Pentru noi, sarmalele au un loc aparte în meniul nostru și sunt, fără excepție, mereu apreciate de toată lumea. Este locul potrivit în care, dacă aveți copii, să aveți o activitate interesantă la împăturit sarmale. Tamarei și nepoțelelor mele le-a plăcut această activitate de când erau mici, iar acum se înghesuie care mai de care la împăturit sarmale. Sperăm că v-a plăcut această rețetă. Iar dacă lucrul acesta se întâmplă, dați un Like și lăsați un comentariu cu părerea și întrebările voastre.
Până acum am reușit, sper și mai departe, să pot să răspund la toate întrebările la care mă pricep. Mulțumim foarte mult pentru cuvintele de apreciere și pentru încurajările voastre. Dacă te-ai uitat până aici, ți-a plăcut și încă nu te-ai abonat, ce mai aștepți? Apasă butonul de abonare și intră în comunitatea noastră. Până data viitoare, nu uitați! Mâncarea de alt gust atunci când o gătești cu plăcere. La revedere! Să mă țin să filmez, eu mă țin de prostii. Acum e așa, Dunabi. Tu taci. Peste orez. Hai mă, zi de la început că tu taci. Eu pun eu la sfârșit. Tu vii doar la împachetat. Și un pic de sare. Nu, nu punem sare. Și un... Nu pune. Păi nu pune sare. Te-am zis și un pic. Nu, mami, nu mai punem sare. Bine să nu pune sare. Până data viitoare, nu uitați. Mâncarea de alt gust atunci când o gătești cu plăcere. La revedere! Yay, sarmale! Nu! Stai să termin de filmat! Nu, n-ai voie. După ce termin de filmat și de pozat. Da, doi. Din care vrei tu. Deci după ce le termin, din care vrei tu. Polea. Please. Din alea de oala mare. Da, din oala mare pot să-ți dau. Dar după aceea nu o să mai poți să mănânci din astea aranjate frumos.